Salut, sunt Alex de pe novamarketing.ro și în acest video o să-ți dau câteva sfaturi despre cum să alegi o firmă de optimizare SEO. Deci când vine vorba de alegerea unei firme care oferă servicii de optimizare SEO, e indicat să știi din prima zi cu cine te încurci. La urma urmei este vorba de afacerea ta care este în joc. În primul rând, un specialist SEO bun nu va fi niciodată ieftin. Dacă ești în căutarea de chilipiruri, există șanse să dai peste un specialist, în ghilimele, SEO care pe lângă că nu-ți va aduce niciun rezultat pozitiv, te vei trezi și cu site-ul penalizat de Google. Acum, dacă te gândești să angajezi o agenție SEO să se ocupe de site-ul tău, sfaturile de mai jos te vor ajuta să-ți dai seama în proporție de 90% dacă firma respectivă oferă servicii de calitate sau doar îți vei pierde timpul și banii. Primul lucru care ar trebui să-l faci este să te uiți la cât de bine este optimizat site-ul lor. Acum că fie că vorbim de o agenție sau de un freelancer, dacă oferă servicii de optimizare SEO, imediat îți dai seama de calitatea acestor servicii, pur și simplu uitându-te la cât de bine este optimizat site-ul lor. Numărul 2. Care sunt întrebările pe care ți le pun ei ție? Pentru a obține cele mai bune rezultate de pe urma unei campanii SEO, ai nevoie de o agenție care să-i pese de afacerea ta. Acest lucru îl poți observa imediat în funcție de întrebările pe care ți-l pun ei la prima ședință de consultanță. Practic, într-un interviu cu o firmă SEO, tu ești cel care îi se pun cele mai multe întrebări. Al treilea lucru la care ar trebui să te uiți este dacă au prețuri fixe pentru serviciile pe care le oferă. O firmă care oferă pachete SEO de genul optimizare, 3 cuvinte cheie, 300 de lei sau orice alt tip de tarife standardizate, principalul interes este practic să-ți ia cât mai rapid banii. Adică gândește-te la un mecanic care îți cere o anumită sumă de bani pentru o reparație, fără să se uite măcar la mașină sau măcar să te întrebe ce anume e defect. E clar că principalul interes este să-ți ia bani. Numărul 4. Îți garantează poziționarea site-ului pe primul loc pe Google pentru cuvinte cheie majore? Ideea e că nimeni nu poate să-ți garanteze locul 1 pe Google pentru o anume căutare. Acest lucru se datorează faptului că doar Google știe algoritmul exact pe care îl folosește pentru a stabili poziția unui site. O excepție de la această regulă poate fi doar în cazul în care competiția pe prima pagină de pe Google pentru un cuvânt cheie este extrem de slabă, adică ar fi practic imposibil să nu poți aduce un site pe prima pagină pentru acea căutare. Numărul 5. Vei primi rapoarte? Dacă da, ce informații vor conține? Un raport SEO tipic va conține de obicei poziția site-ului tău pe Google pentru diferite cuvinte cheie și volumul de trafic provenit de pe motoarele de căutare. Numărul 6. Sunt dispus să-ți oferi informații despre rezultatele obținute pentru alți clienți. Acum să nu te aștepți ca o agenție SEO să-ți pună la dispoziție toată baza lor de date cu clienți, însă de obicei sunt bucuros să-ți ofere 2-3 exemple de clienți mai mari cu care au lucrat și rezultatele pe care le-au obținut. Cam atât despre alegerea unei firme SEO. Eu sunt Filip Alexandru. Mai multe informații și sfaturi despre optimizarea SEO găsești pe novamarketing.ro. În rest, poți să te abonezi la canalul de YouTube, să ne dai un like pe Facebook și cam atât. Ciao, ciao!